Am completat quest-ul cu Essien și acum pot să-l iau. 15 quest-uri, m-am jucat destul de mult, trebuie să recunosc, dar am luat deja pe machelele, acum pe Essien. Cred că l-am luat și pe Veron. Spun de 100 de ori, cred că l-am luat și pe Veron, pentru că cred că chiar l-am luat. Da, cred că l-am luat deja și pe Veron. Da, uitați, l-am luat și pe Veron. Ok. Luăm și pe Veron. Dăm skip pentru că știm deja animația și astea. Dăm claim. Ok, ne dă niște skill boost-uri. Toți skill boost-uri. Și skill boost-uri.